Salutare la toată lumea, sunt Webschool și bine ați revenit la Survival. Am făcut ceva mai multe lucruri. N-am filmat pentru că nu știu ce naiba a avut Frepsu. Mă rog, am filmat și nu știu ce naiba are. Le-am pus în Movie Maker și nimic. Frepsu a început să se comporte foarte ciudat. Și mă rog, este chiar foarte ciudat. Haideți să vă prezint ce am făcut nou. Mă rog, intrarea e aceeași, este la fel de seacă. Am extins aici cu vreo câteva pătrățele. Așa. Aici am făcut o fermă. Am făcut o fermă. Am mai luat de fier, cărbunele același, frânale, găleată mi-am mai făcut. Și astea le-am ciordit dintr-un sat care este undeva prin colo. Așa, am ciordit mai ditătii. Cartofi, morcovi, nu știu unde i-am pus. A, da, cartofi, semințe, morcovi. Am distrus și bookshelf-uri. A, da, ia să iau niște lemn, să fac niște bookshelf-uri frumoșele. Ups, au. Așa. Mai sparg un compact și mă duc și fac bookshelf-uri. După aia minăm puțin. Așa, deci m-am întors să-mi fac niște lemne prelucrat. A, la fix. Așa, unde scărțile. Am 7 bookshelf-uri. Așa. Deci, nu știu unde să le pun. Pun pe aici. Stai, astea le sparg. N-am pus nimic în ele. Le pun așa. Unde să le pun? Le pun pe aici. Așa. Hai să ne culcăm. Ăsta îl păstrez. Așa. Am uitat de asta. Așa. Acum să extind. Trebuie să-mi fac shears. Adică foarfece. Să iau frunze să-mi extind locul. Amin. Fără număr. Fără număr, fără număr, fără număr. Fără număr, fără numere, doar cu litere. Ajunge atâta. Cred. Ok.
partea cealaltă. Mai ia să vedem, am pământ, noroi. Nevoie de parcur. Amin! Gata. Parcur. Așa. Pământ cât am? Am 20 de pământ, e binișor. Dar oarecum o să aduc găinile? Dar stai că am niște ouă. Parcă, nu mai știu. Fac. Mai am puțin și mor. Să mă duc în bucătărie. De fapt, mă duc în chest aici. Oh. Sper să se genereze mai repede mapa. Iața. Hai că fac așa. Va trebui să craftuiesc gard. Da, nu cred. Cred că au loc găinile. Dar nu vreau să cadă. Asta e faza. Ok, cred că au loc. Ok, am două gard. Doi gard. Trebuie mult gard. Să fac mult gard. Mult gard. Mira. Parcă așa. Ba da. Da. Mm. Mai am plencuri. Da. Bă, unde mi-e toporul? Așa. Da, tot mai trebuie. What the fuck? Parcă mai aveam niște lemn. Nu știu. Lemn. Noroi. Trebuie. Lemn. Uite, mai am. Acum nu mai înțeleg de ce am luat frunzele. Și uitați. Dar poate vreau să acopăr. Am o idee prea epică. Dar nu știu, o să o fac, o să o arăt în episoadele următoare. Ok. Oh. Trebuie să extind și ferma asta.
Da, au căzut niște semințe. Așa. Ea poate merge așa. Trestia. Da, merge. Și cu asta, nu știu, o pun aici. Așa. Așa, am la bețe că să mă plictisesc. Mi-ajung atâta garduri, parcă 10 garduri, da. Așa. Nu. Uh, Așa, și aici o să fac... Oh, mai am cobblestone. Să pun o scară, dar nu. Nu. Păi ce extind? Ok. Așa. Deci m-am întors. Sper că am niște grâu la mine, da. Ups! Nu e eu. N-am vrut. N-am vrut. N-am vrut. Asta face cercuri. Uite-l ce drăguț e. Ia stai să vedem mai. Da. Ia stai. Așa. Bă. Așa. Veniți la tata. Da, nu vreți? Stai cum era. Mă întorc imediat pe ușorilor. Parcă semințe vreau eu. Nu știu. Semințe. Puișor. Ia uite. Hai, lasă să crească. Salut! Cam asta a fost pentru astăzi. Pare rău că nu v-am arătat cum am construit cu asta, dar e o tâmpenie, nu știu ce are Fraps. În fine, dați și voi un subscribe, vă rog frumos, pentru mai multe videouri și la revedere!